Bună seara! Am vrea să transmitem un mesaj tuturor românilor din străinătate. Noi am luat o decizie și vrem să ne mutăm în România după ce am văzut o emisiune la Digi24 a unui bun prieten, fost ministru. Ești prieten cu el? Prieten de familie, nu chiar cu el, sunt prieten de familie cu nevasta, sunt chiar un prieten intim al nevestei sale. Doamna Rus? Doamna Rus. Am fost intim de multe ori, mai ales ea cu mine. Da? Și ne-am hotărât să plecăm în țară. Numai noi doi, dacă ajungem în țară, vom ridica economia țării, pentru că închipuiți-vă câți bani vom duce în țară. Nu așa, Clement? Așa e. Mersi. Da, asta avem de gând să facem. Toți ar trebui să ne urmați exemplul. Drept urmare, ne-am hotărât să renunțăm la tot ce deținem aici în Anglia, să vindem proprietăți. Va dura o perioadă până vom reuși să vindem, că sunt destul de multe proprietăți, mașini. Niciodată să nu te uiți în spate. Niciodată. Hotărârea am luat-o, pur și simplu acea emisiune mi-a schimbat viața și vreau să-i urmez sfatul. Drept urmare, eu voi face primul pas, așa cred că vă face și Clement. Uitați, mi-arunc permisul de conducere, da? Nu ai British? N-ai British, nu? E British. Nu ai British-ul. Ah, nu. Eu mi-am un pașaport britanic. Mergi acasă. Acasă ne înțeleg. Închide coșul. Ai închis? Mane, închide coșul. Închis.